Liga 1, Andrei Ciobanu. Este lovitura de la 11 metri. Este lovitura de la 11 metri pentru viitorul. Orațiu Feșnic arată punctul de la 11 metri pentru intervenția lui Barišić. Un început de repriză, secundă, absolut incredibil aici la Sfântul Gheorghe. Viitorul beneficiază de un penalti în urma acestui duel. Aici Calcan ia fața lui Barišić și pare o imprudență a croatului în duelul cu Andreas Calcan. Eric a arestat deja balonul. Eric de Oliveira a arestat balonul și se pregătește să execute. Se poate apropia la un singur gol de recordul lui Wesley. Vă reamintesc că Eric are 62 de goluri marcate all-time în Liga 1. Wesley, cel mai bun marcator străin din istoria Ligii 1, are 64. Eric poate veni la cota 63 și poate marca pentru a patra oară consecutiv în acest campionat. A înscris cu Dinamo, cu Chindia și cu Hermannstadt și o poate face și acum împotriva lui Șepși. N-ar fi prima oară, el a mai marcat de două ori de-a lungul timpului împotriva celor de la Șepși în Liga 1. Eric față în față cu portarul Fer, moment extrem de important al acestei partide. Se concentrează brazilianul. Se aude fluierul arbitrului Horațiu Feșnic. Eric se apropie de balon. Eric, gol! Viitorul! 2-1, Eric de Oliveira! Și viitorul este în avantaj după 6-7 minute absolut magnifice din această repriză secundă. Vă reamintesc că a fost 1-0 la pauză pentru Șepși. Suntem în minutul 52, acum am intrat în minutul 53 și viitorul reușește, iată, în doar 7 minute să întoarcă soarta acestei partide. Încă o dată momentul în care Barišić îl pune la pământ pe Calcan în suprafața de pedeapsă a celor de la Șepși. Horațiu Feșnic acordă lovitură de la 11 metri pentru viitorul, iar execuția lui Eric este impecabilă. 2-1, viitorul este în față pe tabelă după o primă repriză neconvingătoare. Iese Stelianu Filip și intră